Știai că peste 80% dintre oameni nu merg la muncă din plăcere? Te-ai prins? Credeai că doar tu ești în situația asta? Nu, suntem peste 80%, doar că o spunem în șoaptă în fiecare dimineață când sună alarma. Și eu am mers la job de frică, mulți ani la rând. O spun cu mâna pe inimă. Mă temeam să nu-mi pierd salariul, poziția, dar cel mai mult mă temeam că nu voi avea ce pune în farfurie pentru fetița mea. Timp de 10 ani am crezut că asta este o normalitate. Zâmbeam la birou, dar în interior număram orele până la plecare. Am ajuns într-o stare în care am realizat că dacă nu fac ceva, mă voi pierde definitiv. Și ca o rugă la Dumnezeu a venit această afacere online. Am descoperit că pot munci din dorință, nu din teamă. E o diferență uriașă să te trezești pentru un vis, nu pentru frica de a pierde un salariu. Dacă și tu îți pui în șoaptă, iarăși trebuie să merg acolo. Hai să vorbim. Nu ești singur și te pot ajuta și pe tine.